simte în mai toate cartierele Bucureștiului, iar site-urile de monitorizare a calității aerului indică depășiri periculoase ale valorilor normale pentru particule, în special în nordul capitalei. Este a doua zi consecutivă când Bucureștiul este poluat. Discutăm și noi despre acest subiect cu domnul Dan Trifu, reprezentant al Fundației Ecocivica. Bună dimineața și mulțumim pentru intervenție! Bună dimineața, mulțumesc și eu pentru invitație! Iată, în plină stare de urgență, în plină pandemie de COVID-19, în continuare locuitorii din București reclamă faptul că aerul este irrespirabil. În foarte multe zone ale capitalei se simte, potrivit relatărilor, un puternic miros de cauciuc sau de plastic ars. De unde această poluare inexplicabilă până la urmă în capitală? Și spun inexplicabilă pentru că știm foarte bine, valorile de trafic s-au modificat foarte mult în această perioadă. Da, pornim de la două lucruri care ele rămân în permanență în București, în jurul Bucureștiului. De la faptul că 30% din poluare era generată de alte surse în afară de trafic, vorbim aici de centrale electrotermice, de activitățile economice, de șantiere. Și să nu uităm un lucru foarte important. În București, noi estimăm că sunt 400 de tone de praf pe kilometru pătrat. Deci dacă ne apucăm să măturăm bine peste, prin tot orașul, în fiecare kilometru pătrat, în medie vom găsi aceste 400 de tone de praf. După aceea, tot ce înseamnă activitatea aceasta auto, hai să spunem traficul auto, să știți că în oraș el nu prea se vede, dar la limitele orașului, într-adevăr, avem un trafic destul de important și în momentul acesta. Spre ieșirile și spre centura Bucureștiului, legăturile cu Ilfovul sunt destul de circulate. De unde vin aceste mirosuri? Noi am luat la pas tot ce înseamnă județul Ilfov, chiar Călăraș, și am ajuns în Iaul, în tramaile protejate. De exemplu, din nordul capitalei, în zona Periș, zeci și sute de hectare au fost date foc, au ars. Vă dați seama că tot acest fum, pe un vânt defavorabil, vin spre București, sunt constatate de noi, filmate de noi, și oamenii nu înțeleg un lucru, că nu se dă foc la tot ce înseamnă stuf, pășuni și alte zone bio, să le spunem. După aceea am avut incendiu masiv în area protejată, dreptul grădiștea Căldărușan, peste 300 de hectare de stuf și de arbuști la limita cu Ilfovul, la 20 de kilometri București, exact pe vânt spre București. Deci am înregistrat valori extraordinare, a trebuit să fie comasată aproape tot, să fie comasat aproape tot ISU din județul Ialomița pentru a fi stins incendiu în zonele respective, dar un lucru, un fenomen l-am constatat și este extrem de îngrijorător. Am avut în această perioadă vânturi foarte puternice, inclusiv pe până luni seara, aceste vânturi, și în momentul când noi monitorizam zona Tridu Grădiștea Căldărușan pe acel incendiu masiv, vă rugăm să ne credeți că nu am mai văzut șoseaua, a trebuit să oprim din cauza prafului degajat de acest vânt. E, în atmosferă nu se mai vedea nimic nici la 3 metri pe șosea și un lucru îl constatăm acum cu îngrijorare, lipsa perdelelor forestiere care trebuiau să protejeze capitala și județul Ilfov. Să spunem că județul Ilfov are câteva păduri, dar ați văzut că sunt agresate în continuare. Lipsa acestor perdele forestiere permite pătrunderea unor compuși acestor emisii în atmosferă care pe vânturi defavorabile afectează grav capitala. Și pe orice direcție ar bătea vânturile, oricum o parte a Bucureștiului este foarte expusă. Ca atare, eu pot să poluez la Ploiești, de exemplu, nu am, știți că este un oraș extrem de poluat și de aici vin și mirosurile acestea de plastic și tot felul de alte lucruri. Eu dacă n-am o perdea forestieră solidă să protejez capitala, 50 de kilometri în linie dreaptă ai Ploieștiului spre București sunt nimic pe un vânt puternic, cum am avut zilele trecute, de 60-80 de kilometri pe oră. Deci sunt niște factori asupra cărora n-am intervenit
în acești zeci de ani care au trecut, această lipsă a perderilor forestiere, această mizerie din oraș de 400 de tone și acum toate se regăsesc. De asemenea, toate aceste zone adiacente ale orașului din București, Ilfov, din Ilfov și Ialomița, cărora li se dau foc la tot ce înseamnă stufurile și ariile protejate, toate acestea pătrund spre București și ne aduc aceste emisii într-un grad îngrijorător de poluare. Domnule Trifu, subiectul calității precare a aerului din capitală și zonele limitrofe nu este nou. Se întâmplă cam de jumătate de an, din luna noiembrie anului trecut, dacă ne aducem aminte, în București au fost în mod frecvent depășiri foarte mari ale nivelului de poluare. Fiecare episod, din păcate, este mai pregnant decât precedentul. Tot mai multe voci, tot mai multe sesizări, chiar și proteste în fața Ministerului Mediului la un moment dat, toate însă fără un rezultat concret. Cât de mult, pentru că este evident că, iată, calitatea proastă a aerului îi periclitează pe locuitorii din capitală, mă refer la sănătatea acestora, cât de mult ne expunem vis-a-vis de aceste valori depășite, uneori chiar și de 12 ori peste limita maximă admisă. Tot ceea ce monitorizăm noi și chiar în emisiunile dumneavoastră, apostul dumneavoastră, sunt difuzate, tot ce monitorizăm, filmăm, fotografiem, toate sursele acestea de poluare am identificat, vă rugăm să ne credeți, în județul Ilfov, Ialomița, chiar și cele mai mici focare de incendii. Adică acești cetățeni, de fapt, nu sunt niște cetățeni, un grup de cetățeni care duc în anumite zone cu noaiele, le dau foc și generează într-adevăr câte o poluare, hai să spunem, semnificativă. Dar mai ales aceste incendii, ele ne afectează major. Se vede clar un număr de îmbolnăviri din ce în ce mai mare din cauzat pe probleme de azi, pe tot ce înseamnă probleme cardiace, de asemenea accidente vasculare, toate sunt legate de această poluare masivă care pătrunde în București. Trebuie să luăm niște, așa cum am spus, măsuri urgente, să spălăm orașul, să scoatem acest praf, să avem grijă cu aceste șantiere interminabile, să vedem și centralele electrotehnice cât de bine s-au retehnologizat și să vedem factorul de păcură pe care, centru de păcură pe care îl folosesc în arder, care este în principiu ar trebui să fie unul de semnificativele mergând pe gaz. După aceea, tot ce înseamnă perderile forestiere, urgent să identificăm. Ele erau prevăzute încă din anul 2000, cum a spus și dumneavoastră, în planul urbanistic general al municipiului București. N-am realizat nici măcar 100 de metri de perdea forestieră la momentul actual. Deci, și toate acestea ne afectează grav sănătatea. Am ajuns în București undeva la 30-32 de decese și undeva la 64 de decese recunoscute de statul român. Dar avem aceea situație ca și la COVID, pentru că foarte mulți nici nu mai ajung la medii, nici nu se mai declară, mai ales în mediul rural, unde cetățenii știți bine că nu prea au o legătură foarte bună cu sistemul medical. Deci trebuie să facem toate aceste lucruri. Noi le-am identificat, le-am trimis gărzii de mediu, le-am trimis personal domnului ministru al mediului, primăriei generale, care de fapt ce face? Nu mă mimează niște hotărâri de Consiliu General, nu mă mimează niște măsuri pe care niciodată nu le-a pus în aplicare și mai intervine un lucru esențial, să nu uităm, distrugerea acestor spații verzi și ciopârțirea, măcelărirea acestor arbori prin toaletările exagerate. De fapt, ați văzut și în postările noastre că rămân adevărat stâlp de telegraf. Acei arbori nu mai compensează sub nicio formă tot ce înseamnă poluarea aceasta atmosferică. Ăsta era rolul arborilor, să aibă o coroană scufoasă pentru a compensa nopțele din atmosferă.
atmosferă, aceste emisii din atmosferă, am distrus orașul, l-am transformat în stâlp de telegraf, primăria generală stă și se uită, primările de sector au făcut praf toate aceste zone verzi și am ajuns în această situație dezastroasă pe care o trăim cu toții și care aduce prejudicii mari sănătății cetățenilor și în același timp și bugetului pe sănătate. Sunt niște lucruri extrem de îngrijorătoare care se petrec. Mulțumesc frumos încă o dată pentru intervenție. Dan Trifu, reprezentant al Fundației EcoCivic, a fost în direct cu noi cu o serie de detalii și explicații legate de indicele calității aerului în timp real. Prin urmare, bucureștenii sunt în continuare afectați de calitatea proastă a aerului, chiar și în plină pandemie de COVID-19. Autoritățile române între timp fac 3500 de testări zilnic.